Salutare! Astăzi vreau să vă arăt un clip și cum se copilește și cum se lasă două fire de roșie. Vreau să vă arăt că planta arată cam așa. Acum este deja în stadiu de înflorire. După cum bine vedeți, eu am dat-o cu ceva calciu. Este puțin stropită, după cum bine vedeți. Uitați cum arată planta, da? După copilire, cei care mă urmăriți, după copilire arată cam așa. Asta încercam să vă spun. Cei care rup copilul de aici, aici se află copilul. Copilul care îl rupe de aici, planta riscă să sufere mai mult decât normal. Tăind-o mai sus puțin, ea se usucă aici și nu afectează planta și nu afectează deloc tulpina plantei, da? Vedeți cum arată. Acesta este un pui de roșie de anul trecut, în cazul în care îl vedeți, da? Și haideți să vă arăt la vârf. Aici avem deja iarăși un copil. Avem deja un copil pe care îl rupem. Eu îl rup pe ăsta micuțul de aici, pentru că ăsta nu afectează planta acum. Dar uitați să vă arăt. Acesta este primul etaj. Reprezintă primul etaj unde este primul ciorchine de roșii, de fruct, da? La al doilea etaj, noi putem să lăsăm ca planta să aibă două, de fapt, ca această tulpină să aibă două plante, să zic așa, da? Să aibă două plante. Vedeți, acesta este copilul. Arată cam așa. Numai că acesta trebuie tăiat. Înțelegeți dumneavoastră? Acesta trebuie tăiat. Dacă vrem să avem două plante pe aceeași tulpină, vom lăsa acest copil, îi vom pune o ață și o vom lega de sus, da? Încerc să vă arăt că eu la rândul meu, când m-am apucat de acest lucru, practic nu știam și nimeni nu-ți spune exact cum. Dar eu am învățat și practic din acest copil eu pot avea două plante pe aceeași tulpină. Deși eu nu-mi doresc acest lucru și eu îl voi tăia. Nu-l tai acum, dar îl voi tăia. Am pus puțină pauză, doar ca să m-am răzgândit între timp și am zis să-l tăiem. Am luat această farfecă, vedeți cum arată, are un tăiș foarte lin, foarte finuț tăișul, da? Vedeți? Și acesta îl vom tăia tot de aici, pentru că noi nu vrem să avem două plante, da? Și îl vom tăia exact de aici, vedeți? Și ne-a rămas și al doilea etaj liber. Acesta este al doilea etaj de plantă, da? Vedeți, acesta este. Și planta arată cam așa. Și ea se va dezvolta foarte, foarte frumos. O mai dăm o dată după ață, fără grijă. Frumos. Și ea va crește foarte frumos în sus. Vedeți? O plantă sănătoasă. Așa ar trebui să arate. Copilul se formează de fiecare dată la frunză, după cum bine vedeți aici. Eu, în general, când văd câte un fier din acesta, îl mai rup. De când el, ca planta să nu sufere, și îl rup din timp, să nu crească. Pentru că el oricum va crește, el tot timpul. Deci cât timp vom avea planta în vegetație, ea va crește mereu. Ea deja a dat floare acum și sunt foarte bucuros de aceste plante. Și vă urez ca așa al voastre să arate exact la fel ca ale mele. Și vă mulțumesc frumos! Culturi bogate!